Cine e străinul din oglindă? Te-ai îndepărtat atât de mult de tine, de esența ta, încât ai ajuns să nu te mai recunoști. Câte minciuni ți-ai spus? Cât timp vei continua să te minți? În minciună există suferință. Frica, șopti străinul din oglindă. Frica mă împiedică să mă apropii de esența mea. Frica de libertate, pentru că libertatea înseamnă responsabilitate. Mi-e frică să fiu responsabil de mine, de acțiunile mele, de atitudinea mea, de caracterul meu, de furia acumulată, de singurătate, de iubire, de a ieși în evidență, de a avea curaj să te înfrunți, oricând, cu oricine. Dar ai preferat să lași frica să te domine atât de mult încât ai fost nevoit să apelezi la substanțe care îți intoxică mintea și îți distorsionează realitatea. Acum ai incorporat și starea de vinovăție, de rușine, pentru că este logic ca pierzându-ți cumpătul cu o viziune distorsionată, nu mai știi ce ai făcut, ce ai spus, cui ai făcut rău. Începi să te detești din ce în ce mai mult și începi să-ți distorsionezi tot mai mult realitatea, pentru că devine tot mai greu să te suporți, să scapi de sentimentul de frică, de vinovăție și așa ajungi să te simți străin față de tine însuți. O adicție începe cu o durere și se sfârșește cu o durere. De ce durere crezi că scapi, creându-ți altă durere sau mai multe? Nu realizezi că mintea intră pe un culoar din ce în ce mai îngust și întunecat, în care unica încăpere pe care o vei găsi este cea a suferinței? Când mintea nu mai este intoxicată de substanțe toxice, alcool, droguri și adicții de tot felul, la muncă, jocuri, sex, cumpărături, dulciuri, etc., culoarul se lărgește treptat și soarele începe să pătrundă, luminând totul. Vezi cu claritate, începi să te bucuri de tine, devii mai ușor, fără sentimentul de rușine, vinovăție, tristețe, durere și încet ajungi din nou la tine. Acum te recunoști?